În urmă cu mai bine de 10 ani, una dintre producțiile difuzate de Digi24 era emisiunea Jurnal pentru copii, prezentată de un cuplu de prezentatori de vârstă școlară. Printre ei Sara, o fetiță înaltă, slabă, blondă, cu un zâmbet cât toată fața. Așa mi-o amintesc eu. Bună dimineața și bun găsit la Jurnal pentru copii, singura emisiune pentru întreaga familie. Eu sunt Sara. Iar eu sunt Radu. Așezați-vă comod în canapea și rămâneți alături de noi pentru următoarea jumătate de oră. Să vedem titlurile ediției. Rămâneți cu noi! În studioul nostru se află acum actrița Teatrului Național Irina Movilă, cântăreața Oana Sârbu, Adrian Our, actor la Teatrul Național București. Dacă vă întrebați ce mai face reporterul nostru Miruna, vă spun eu, este foarte ocupată cu interviurile. Nu uitați, dacă se întâmplă ceva interesant în orașul vostru, ne puteți scrie pe pagina de Facebook. Evident, timpul a trecut și fetița care și-a păstrat zâmbetul larg a fost nominalizată în 2018 pentru una dintre bursele United World Colleges pentru România. A continuat cu o bursă completă la una dintre universitățile aflate în top 10 în lume, University of Chicago din Statele Unite, iar în prezent lucrează în Statele Unite la Goldman Sachs. Sara Roman, o fostă alumnă Digi24, așa cum îi place să se prezinte, este astăzi alături de noi să ne spună povestea ei de succes și nu a venit singură, ci însoțită de președintele United World Colleges România, Radu Popa, care ne explică imediat cum pot aplica la aceste burse și alți studenți din România. Bună dimineața, vă mulțumesc amândurora că sunteți prezenți alături de noi. O să încep cu tine, Sara. Este o schimbare, am vorbit despre asta și puțin mai devreme, cum ești tot parcursul tău, nu cred că o să ne ajungă timpul să discutăm despre ce ți s-a întâmplat în toți acești ani și o să pornim, spuneai tu, exact de aici, de la Digi24, pentru că aici te-am văzut prima oară. Așa este. Bună dimineața, Anca, îți mulțumesc din suflet pentru invitație, mulțumesc Digi24 pentru oportunitatea de a fi aici și aici a început totul, așa cum ți-am spus. De la Jurnal pentru copii, de la Digi24, de când aveam 12 ani. Și Digi24 și Jurnal pentru copii a fost primul meu job. O oportunitate extraordinară care cred eu că mi-a dat această putere și dezvoltare care m-a ajutat mai departe în parcursul meu. 12 ani mai târziu sunt din nou angajată, dar în Statele Unite de data aceasta. Și cred că am trecut printr-un ciclu complet. Liceu, facultate, UWC. Iar UWC a fost lucrul al doilea minunat care s-a întâmplat după Jurnal pentru copii. Iar acesta este UWC, United World Colleges. Prin UWC am ajuns la liceu în Canada, pe un alt continent, într-o altă țară, la 16 ani, cu colegi din peste 90 de țări. Și despre asta, pentru asta sunt astăzi aici, să vorbim despre UWC. Pentru că și alți elevi pot ajunge să urmeze traseul acesta pe care l-ai avut tu. Domnule Popa, o să vă întreb pe dumneavoastră, care este procedura? Cum pot să aplice copiii, cei care ne urmăresc acum, la astfel de burse? Este foarte simplu. Pare greu de atins acest... Da, dar să știți că noi suntem deschiși către toată lumea. Condițiile trebuie să fii între clasa 10 și 11-a. Trebuie să ai media peste 8 și să ai cetățenie română. Deci, cred că e deschis pentru toată lumea. Dar ceea ce căutăm noi sunt persoane care sunt deschise, care vor să facă o schimbare și care poate au niște activități extrașcolare. Anul acesta avem 9 burse în 8 colegii și aceste burse sunt peste tot. Sunt în Canada, în țara Galilor, în Norvegia, în Bosnia și Herțegovina, Italia și chiar dacă mergem puțin mai departe, Armenia, China și Hong Kong, de unde am absolvit și eu la rândul meu. Așa că dacă ei vor aplica, vor avea ocazia de a studia într-unul din aceste 8 colegii, care fiecare este o experiență unică. Și ce elevi căutați? Practic, ce îi diferențiază de cei care nu ajung să meargă mai departe? Ceea ce căutăm noi, United World College, este vorba despre a avea persoane care vor să facă o schimbare în lume și a avea persoane care vor să depășească aceste diferențe culturale care există. Deci noi căutăm o persoană care este autonomă, care face lucruri doar în afara școlii și care gândește nu doar despre note, ci o persoană care este dezvoltată holistic. Se dă și vreun examen scris? Nu. Aplicația este foarte simplă. Sunt 4 întrebări scurte în care ei ne povestesc despre ei înșiși, apoi un eseu și trebuie foaia matricolă și o adeverință de la doctor
Ei, dacă intră pe site-ul nostru ro.gwc.org, găsesc acolo toate informațiile. Acum înțeleg de ce a spus Sara că a ajutat-o experiența aceasta, pentru că a putut să poarte acea discuție liberă și să demonstreze faptul că își dorește și că poate să ofere mai multe la rândul ei. Te gândeai că o să fii admisă? Te-ai dus cu gândul că vei fi admisă? Sau ai încercat să treci acolo, cum ar fi în CV, și această experiență de a merge la astfel de interviuri? Am încercat, părea ceva foarte greu de atins, dar, așa cum am spus, Jurnal pentru Copii, experiența de a intervieva la 12 ani personalitățile din România, de a prezenta știrile, de a interacționa cu voi, cei din studio, cred și îmi place să cred că m-a ajutat foarte mult să mă dezvolt și să mă maturizez mai repede și cred că această experiență m-a ajutat în acest schimb de experiențe cultural, ceea ce este UWC, interacționat cu naționalități din peste 90 de țări. Spuneați că undeva prin clasa 10-a, 11-a se țin aceste interviuri. De la 18 ani pleacă elevii? Între 16 și 18 ani trebuie să aibă elevii. Bun, și pleacă direct, adică practic își întrerup studiile aici și continuă studiile în afara țării? Și acolo vor studia bacalaureatul internațional. Și un mare avantaj este faptul că sunt doar 6 materii și ei își pot alege materiile, ceea ce înseamnă că fiecare persoană are o experiență personalizată, dar este un curriculum care este extrem de riguros și este foarte focusat pe această gândire critică. Nu este focusat pe a repeta anumite concepte, ci a face legături între acestea. Și mult mai important, este o diplomă recunoscută la nivel internațional. Toți absolvenții UWC după aia continuă la universitate sau în Europa sau în Statele Unite, pentru că ei acolo au o altă deschidere, au consiliere și este, un pas înainte către un viitor foarte, foarte reușit. Elevii care ne urmăresc acum sunt cu siguranță fascinați de ce spuneți dumneavoastră și există acest miraj printre toți, dar ce le transmitem părinților? Pentru că ei cu siguranță se vor întreba de partea financiară. UWC a fost pentru mine șansa, în primul rând, de a studia la liceu în străinătate pe un alt continent cu bursă completă și mai mult de atât a fost șansa de a continua în Statele Unite la o facultate de top din lume, tot pe bursă completă. Cred că asta spune tot. Dacă... Da, și aș mai adăuga ce a spus Sara, deci din aceste 9 burse, 4 sunt complete, deci înseamnă că părinții trebuie să plătească doar biletul de avion, odată ce ajungi în campus este totul asigurat și mai mult, odată ce ai ajuns acolo, ai acces la niște burse care sunt speciale pentru United World College, pentru facultate, deci este pentru absolut toată lumea, de la și cei care, v-am spus, care au și posibilități mai reduse și până la cei care, desigur, pot să contribuie. Sună prea frumos să fie adevărat. Da, asta a fost și părerea mea când am aflat prima oară, dar este adevărat și de aceea suntem aici, ca să povestim mai multe lume. Sunt elevi care, nu știu, n-au făcut față, nu s-au adaptat sistemului de afară și au dorit să se întoarcă? Se întâmplă foarte rar și noi asta încercăm să facem, să găsim persoanele care sunt potrivite, pentru că să fii la United World College trebuie puțină reziliență, ca să spun așa. Pe lângă partea academică, tu faci o parte de voluntariat, o parte de creativitate, o parte de sport, deci te dezvoltă ca o persoană completă. Dar această reziliență te va ajuta mai târziu în viață și te va ajuta și la universitate și la facultate, pentru că plecând de la această vârstă tânără, devii o persoană mai complexă și mult mai puternică, ca să orice șoc care vine de acum încolo să poți face fața. Radu, cum te-ai adaptat? Fără părinți, într-o țară străină, din nou, la o vârstă fragedă, aș spune. Din nou, Digi24, tot de la o vârstă fragedă și cred că mi-a dat această reziliență. Am vrut să fiu acolo, mi-am dorit foarte mult și cred că am avut, și îmi place să cred că m-a pregătit această experiență să fiu în față cu alte experiențe și alte provocări. Și da, am plecat de la 16 ani de acasă, am avut colegi de cameră din 4 țări, Vanuatu, Canada, Jamaica și Canada. Dar a fost într-adevăr o experiență care chiar m-a schimbat. Îmi place să cred că m-a schimbat. De când ar trebui să înceapă să se pregătească elevii pentru un astfel de interviu? Termenul de aplicație este 17 februarie. Deci încă mai au încă 2 luni ca să se pregătească și noi îi așteptăm. Sperăm să avem cât mai multe burse. Acum încă mai au timp destul, după ce se liniștesc cu sărbătorile. După cum v-am spus, procesul de aplicație este relativ simplu și noi avem, după ce trimit, este un interviu și apoi o parte de grup și sperăm să avem cât mai mulți aplicanți. Ce transmiți, Sara, celor care ne urmăresc acum, elevilor care își doresc să fie în locul tău? Nu este imposibil. Am plecat de aici. Am ajuns acolo și voi puteți să fiți în locul meu, cei care ne urmăriți. Fost ascultători Jurnal pentru Copii, poate. Vă așteptăm să aplicați la bursele UWC.
Dumneavoastră ce le transmiteți părinților, că aici e o altă discuție. Părinților cărora le este greu să-și lase copiii să facă un astfel de pas la acea Părinții vârstă. mei, când am aplicat, n-au crezut nicio secundă că o să plec. Spuneau, ajungi pe lista de rezerve, las că e bine, că așa. Și după aia, când chiar am plecat, au avut un șoc. Să aibă încredere. Deci la United World College, campusul îți oferă un întreg sistem de suport. De la tutori, de la consilierea academică, de la toate. Și în acest mediu înconjurător ei au grijă ca elevii să se dezvolte și ca totul se întâmple cum trebuie. Vă mulțumesc mult amândurora că ne-ați fost alături în această dimineață. Iau ca pe un cadou spusele dumneavoastră, un cadou pentru elevii care ne urmăresc, un cadou de Crăciun. Sunt aceste burse, să intre pe site și să verifice despre ce este vorba. Săra, tu ești foarte frumoasă și îți mulțumesc că ne-ai fost alături. Vă mulțumesc din suflet pentru această oportunitate, pentru experiența mea din trecut. Mă bucur mult că suntem aici acum. Îți mulțumesc, Anca. Crăciun fericit vă doresc!